Hei, salutare, prieteni! Astăzi noi facem o mașină înclățită. Uitați, acolo se meargă. Voi mai spune precis. Dar cum poți să o faci înclățită dacă nu există așa jocuri care pot să faci mașină înclățită? Am o arăt. Ați numărați câte ori eu am zis clățită în video? Da, mașină înclățită. Făcute. Gata, noi ne-am jucat. Hai, la revedere. Dați, pa, pa. Hai, eu glumesc. Nu vreau să fac o mașină înclătită. Nu înțeleg, ce cu mașina asta? Eu trebuie să fie numai și roțele de trebuie să nu fie sivă în pământ, pentru că dacă stare vreo 2-3 toane. Waka, țămea. Dați, papa, hai, papa, uitați, chiar am gândit. Deci, noi am mașina, nu o să facem înclățită, dar îți vă arăt un nou update, ca să nu mai jucăm. Skibidi toilet, tibidi toilet, skibidi toilet, skibidi toilet, skibidi toilet. Așa. Hai să-mi tare, prieteni! Am mai vă arăt update-ul. Așa. Aici. Mod. Așa. Dați întâi cel mai interesant. Busic. Bus. Niau. Niau, niau. Așa. Helicopter, helicopter, barahop. Așa. Ia uitați, vă arăt asta. Asta e. Am prins televizorul și în televizor. Uitați-vă, iese aer. Când te mă nervează când îți faci om așa. Help me, way. Eu scăceau, eu sunt puternic, eu sunt mai puternic decât eu sunt mai puternic decât tine, te câștig la box. Chiar? Hai. Te doare? Văd că da. Azi dacă ceva e chepcic. Dar nu și voi ați gândit. Așa. Mă dați văzut construcțiile mele, da, ați vrut așa, întâlnirea. Oi. Ușa să înguiască. Uitați-vă.
Trenul, asta nu eu l-am instalat, asta nu eu l-am făcut, asta l-am instalat, țineți minte. Asta nu e tren, este electrotren. Tiu-tiu! Mai departe. Formula 1. Miau. Ispang. Vă știți, eu iar vă le arăt. Ispang. Nu știu cu ce ai în pușcă și o să... BOOM! Așa. KV1. Este de-am mai făcut nimic. Deci nu ne-am încăput un om, spun. Și nu am vrut să fac patron pentru că eu sunt linos. Bucătărie. E să arăt de unde am instalat-o. De aici am workshop. Deci de nu știu de ce, deși numai două puteam. Așa. E gătau ca BMW M3. Miau, miau. Pe 1500 Monster. Ia, ce stui o monstra. Asta nu cape pe mapa asta. Asta nu cape. Nu ies. Salutare, prieteni! De 3 ori am zis să-i salutare, prieteni. Și mă iar. Big City Bills. Nu cătați jocul este pentru că el l-a șters din magazin Play, dar nimic nu mi-a rămas. Am ajuns să leacă. Gata, am venit. Ce Mercedes. Big City Bills. Nu, scrieți pe Google. Courier Simulator. Nu Big City Bills. Pentru că nu asta doi. Continuu. Cancel. Select. Oi. Mai fără voce. Alt joc. Dar pe nimic. Permite. Nuclear Game. Trebuie să ajungă de... Nu. Hangar record 5 avioane. Niau. Am fără voce, o să ne jucăm. Clătite.
Minus 1. Minus încă 1. Miau. Opa, sălite la tot. Miau, miau, miau. No, help, help, vă rog, ajutați-mă. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Fără vocea mea. Cu bomba. Motorul la maxim. Găldește. Bum. Nu, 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 nu. Yes. Motor și ea. Oi. Unde? De unde? Bum, bum, bum. Oare Tereza? Da, nu. Mie nu sunt câțiva. Nu, mă să mă mirească. Miau. 11 quilos. Recorde 11. Camisa Imperatora. That's la rivedere.